Ești pe cale de a achiziționa produse de la Waterboys? Dacă da, te ajutăm astfel încât proiectul tău să aibă vizibilitatea pe care o merită. Așadar, îți propunem un pachet complet de promovare și media. Proiectul tău va ajunge viral în orașul tău în cel mai scurt timp. Pachetul include materiale foto, video și design, reclame cu call to action către locul tău de joacă, targetarea articolelor din mass media pe social media prin intermediul paginilor Waterboys România, SEO, copywriting profesional cu texte optimizate pentru căutările reale ale clienților. Beneficiile sunt clare și imediate. Vei fi acolo unde părinții caută idei pentru distracția copiilor lor, în feed-urile lor, în articolele pe care le citesc și în căutările online. Din prima interacțiune, afacerea ta inspiră încrederea și profesionalismul de care dă dovadă Waterboys de peste 15 ani. Iar impactul este real. Peste 200.000 de persoane din zona ta vor afla despre locul tău de joacă. Rezultatul? Mai mulți vizitatori, mai multe rezervări pentru petreceri și evenimente, o prezență vizuală coerentă și un brand puternic, recunoscut în comunitate. Compania noastră are peste 600 de proiecte implementate în amenajarea locurilor de joacă, a spațiilor urbane recreative și a terenurilor de sport. Alătură-te unui brand puternic și de încredere.